Bună ziua, sunt Cristian Pantazi, redactor șef G4 Media și mă bucur să avem astăzi încă o dezbatere împreună cu compania Sierra Quadrant din seria de dezbateri pe teme de maxim interes pentru economia României. Astăzi, titlul dezbaterii noastre este Energia nucleară și gazele naturale, surse esențiale pentru tranziția către neutralitatea climatică. E o temă de discuție în întreaga Uniune Europeană, în România cu atât mai mult datorită sau din cauza specificului național în domeniul energetic, iar tema a devenit cu atât mai acută în contextul de securitate regională în care, cu o zi în urmă, Rusia a invadat Ucraina, iar mișcările acestea militare pun sub un mare semn de întrebare însăși securitatea energetică nu doar a României, poate a României într-o măsură mai mică, dar a continentului european în mod evident. Îi avem invitați la dezbaterea de astăzi pe domnul Cosmin Ghiță, director general al companiei Nuclear Electrica, doamna Carolina Novac, expert afiliat pe politici energetice la Europuls și consilier în domeniul energiei al premierului Republicii Moldova, domnul Alin Tănase, reprezentantul Greenpeace România, domnul Cosmin Păcuraru, expert independent. Ceva mai târziu va intra alături de noi domnul Dumitru Chisăliță, președintele Asociației Energia Inteligentă. De asemenea, îl așteptăm și pe ministrul energiei, domnul Virgil Popescu, care, din cauza unei convocări de ultim moment a task force-ului guvernamental pe situația de securitate din proximitate, a trebuit să meargă acolo. Sperăm ca până la sfârșitul conferinței să-l avem totuși alături de noi. Intrăm direct în subiect, pentru că l-avem alături de noi pe domnul Cosmin Ghiță, încă o dată, directorul general al companiei Nuclear Electrica, singurul producător de energie nucleară din România. Domnule Ghiță, ce relevanță are pentru noi includerea energiei nucleare în taxonomia verde a UE, în condițiile în care România, iată, a semnat un acord cu Statele Unite ale Americii privind cooperarea în legătură cu proiectele nuclearo-energetice de la Cernavodă și în sectorul energiei nucleare civile? Bun, mulțumesc foarte mult pentru această dezbatere și chiar pentru această întrebare. În primul rând, vreau să vă spun că includerea energiei nucleare în actul delegat, lăsând la o parte dezvoltarea și posibilele beneficii financiare, vine ca o recunoaștere a acestei surse de energie, această sursă de producție energetică ca o sursă curată de energie, o sursă sustenabilă. Așadar, indiferent de sursele de finanțare pentru diverse proiecte, această recunoaștere, de fapt, arată rolul energiei nucleare în sistemul energetic și modul în care aceasta poate susține sistemul energetic ca pilon, ca baseload, care să vină în complementaritate cu alte surse de energie curată. După cum știți, această concluzie a venit și ca urmare a unor studii ale autorității științifice ale Uniunii Europene, The Joint Research Center, care a determinat că energia nucleară este o energie sigură și curată. Așadar, actul delegat reprezintă un semnal politic foarte important pentru susținerea dezvoltării industriei la nivel european, bineînțeles, împreună cu toate celelalte surse de energie, pentru că vom avea nevoie de toate capacitățile de producție energetică și de toate tipurile de tehnologie disponibile sau tehnologii avansate pentru a putea face față provocării decarbonării și a putea să ne menținem stilul actual de viață, însă într-un mod sustenabil. Și aici e clar că va trebui să lucrăm absolut toți la acest lucru. Eu întrevăd un viitor, de exemplu, unde să avem amplasamente, parcuri energetice mixte, unde să ai, pe de o parte, capacități de producție nucleară împreună cu regenerabilele,
producând și complementându-se împreună. Deci asta este probabil un viitor care eu zic că o să-l vedem în următoarele 10-15 ani. Profit de faptul că domnul Ghiță o să poată sta cu noi doar jumătate de oră și vă adresez tot dumneavoastră următoarea întrebare. În toamna anului trecut a fost anunțat planul de construcție în România a primei centrale cu reactoare nucleare de mici dimensiuni în parteneriat cu SUA. Este vorba de o tehnologie nouă dezvoltată de o companie americană. Aici, mai mulți experți din domeniul energetic, printre care îl amintesc pe fostul ministru al energiei Răzvan Niculescu, au ridicat semne de întrebare legate de stadiul în care se află această tehnologie nouă, stadiul de avizare, de aprobare chiar în Statele Unite. De asemenea, semne de întrebare legate de faptul că nu există o astfel de tehnologie pusă în practică, verificată practic, ceea ce ar însemna ca România să fie una din, dacă nu chiar prima țară unde s-ar implementa o astfel de tehnologie. Și atunci aș vrea să vă întreb, domnule director, cum răspundeți la aceste întrebări care se adresează de fapt, care adresează de fapt problema siguranței, a securității operării unei astfel de tehnologii nucleare noi. Care sunt garanțiile de securitate pe care le puteți avea? Vă mulțumesc foarte mult pentru întrebare. Ca și metodologie de răspuns la întrebare, eu prefer să mă bazez pe fapte și pe documentare, nu neapărat pe percepție. Și aș dori să vă spun că am studiat mai multe tipuri de tehnologie de reactoare modulare, la fel ca alți membri din industrie. Dacă ne uităm la Canada, OPG, ne uităm la Tennessee Valley Authority în state, dacă ne uităm în Franța, în UK și acum și Polonia, majoritatea se uită la implementarea acestor tipuri de tehnologie. Bineînțeles, noi până în 2032 va trebui să scoatem din uz aproximativ 4,59 de gigawați electrici. Deci avem o presiune a timpului. Tehnologia NuScale, pe care am selectat-o pentru a implementa în parteneriat o astfel de centrală cu o posibilă livrare a unui prim modul în această decadă. Este singura tehnologie care a fost autorizată de un reglementator la nivel internațional, deci de reglementatorul american, USNRC. Ca să știți, în SUA se dezvoltă mai multe tipuri de tehnologii, cred că au 20 sau 30 de vendori în acest moment care dezvoltă diferite tipuri de reactoare modulare. Nu toate, chiar dacă au beneficiat și de fonduri guvernamentale, AIDOMA, NuScale, nu toate aceste tehnologii au trecut de aprobarea USNRC. Chiar au fost două sau trei. Chiar a fost un exemplu, mă scuzați, acum vreo 2 sau 3 săptămâni pe care l-am citit în presă, care nu trecuse de reglementator. Tehnologia și principiul de operare acestor centrale modulare mici nu este nou. Este o tehnologie pe care noi o cunoaștem adică nu noi ca nuclear electrică, noi ca industrie. O cunoaștem de peste 50 de ani. Primele reactoare care au fost implementate au fost la scară mai mică, bineînțeles cu scop experimental. Avem reactoare de talie mică în diverse aplicații non-civile, iar în momentul de față, principiul utilizării reactoarelor pe apă ușoară, cu apă ușoară, se aplică în 330 de centrale la nivel global. Deci vorbim de o scalare. În plus, din perspectiva securității și a siguranței, această tehnologie, așa cum am studiat-o noi și ce am văzut, plus toate designurile avansate de reactoare nucleare, dar mai ales acestea, înglobează finding-uri de înglobează răspunsuri la deficiențe care au fost constatate în timp la reactoarele clasice. De exemplu, după Fukushima,
Au fost dezvoltate o serie de îmbunătățiri care s-au implementat în toate centralele nucleare din lume, inclusiv și la noi, la fel și după Cernobâl. Iar această tehnologie pe care noi, la care noi ne uităm, are deja incorporată în ea acele îmbunătățiri recomandate de către autoritățile internaționale pentru a adresa astfel de vulnerabilități. Deci este o tehnologie sigură din punct de vedere al siguranței în exploatare. Ea va fi autorizată în conformitate cu toate standardele internaționale, cu legislația europeană și cu legislația națională în vigoare. Nu o să facem niciun fel de derogare în acest sens. Această tehnologie nu este încă autorizată la nivel european. Cât estimați că va dura tot acest proces de legal, să spunem? Și fac o scurtă paranteză, mi-aduc aminte ultimul interviu pe care l-am făcut acum, cred că 10 ani, cu un ambasador britanic, chiar înainte de plecarea sa din România, Martin Harris, spunea că, referindu-se la industria nucleară din Marea Britanie, și spunea că deja industria nucleară nu mai este atât de mult despre ingineri, ci despre avocați. Pentru că procesele de autorizare sunt extrem, extrem de laborioase. Și asta era întrebarea: cât credeți că va dura până când această tehnologie va fi aprobată, toate avizele, autorizațiile necesare vor fi luate, astfel încât să puteți începe procesul tehnologic? Bun, noi acum în calendarul nostru noi am creat un calendar gândindu-ne la proiectele standard, ca să mă exprim așa, și bănuim că undeva în jurul anului 2025-2026 ar trebui să avem un proiect al centralei cu un amplasament identificat și cu autorizațiile luate asupra acelui proiect. Adică nu vorbim neapărat de tehnologie, ci proiectul cum va arăta centrala, cum va fi dispusă, un proiect ingineresc. Noi acum vrem să începem să lucrăm la aceste faze inițiale. Din perspectiva Uniunii Europene, sunt o serie de discuții și chiar s-a creat un grup de lucru pentru a gestiona implementarea acestei tehnologii. Sunt mai multe entități implicate. Grupul de lucru este coordonat de către Direcția Generală pentru Energie și ne uităm la implementarea la mai multe aspecte. Deci se uită la aspecte de analizează aspecte de licensing, aspecte de autorizare, de eficiență sau de mod de adresare a autorizațiilor de construcție și de mediu în acest domeniu. Plus, se uită și la capabilități de implementare și de susținere industriei locale, etc., la nivel european. Deci, iar noi suntem parte în acele discuții. În momentul de față, nu pot să vă spun dacă calendarul nostru sau ce ne-am propus noi, bazându-ne pe experiența anterioară, va rămâne la fel sau va fi mai scurt sau va fi mai lung, pentru că tocmai abia acum au început aceste discuții, având în vedere interesul mai multor state membre de a implementa această tehnologie. Reamintesc, Polonia a menționat posibil 2029-2030, cu două clase tehnologice diferite luate în considerare. Franța a anunțat 2030 pentru un posibil model New World, 2030-2032. Marea Britanie nu mai sunt, dar și ei erau foarte și anunță 2029 posibil pentru Rolls-Royce și sunt memorandumuri semnate atât cu Cehia, Bulgaria și alte țări din regiune și din cadrul Uniunii, Estonia,
care vor să implementeze această tehnologie sau să-și deschidă un program nuclear nou utilizând această tehnologie. Deci, bineînțeles, acum, pe baza acestor mișcări, sunt convins că o să fie din ce în ce mai multe, o să fie din ce în ce mai mult focus al Uniunii Europene pentru a gestiona corect, procesul de licențiere și procesele de autorizare. Și acum, bineînțeles, dacă ca urmare a analizei capabilităților lor, a instituțiilor, din toate discuțiile pe care le au, procesul devine mai scurt sau mai lung, noi ne vom conforma. În momentul de față, este o dezbatere, este o provocare pentru o provocare frumoasă pentru tot ce înseamnă industrie nucleară și poate fi o rejuvenare care să permită totodată cu implementarea acestei tehnologii creșterea aportului altor tipuri de tehnologie care sunt de producție energetică cu caracter diferit, nu neapărat de bandă, ci care să aibă și intermitență, ca să creeze noile sisteme energetice și noile ale noastre, care să fie reversibile. Da. Vă mulțumesc, îi urez bun venit și doamnei Carolina Novac, încă o dată, consilier în domeniul energiei al premierului Republicii Moldova, expert în politici energetice asociat la Europuls. Înainte de a vă da cuvântul, aș vrea să trecem rapid la domnul Alin Tănase, Greenpeace România. Domnule Tănase, vă rog să-i adresați domnului Cosmin Ghiță, dacă aveți o întrebare sau o cerere de lămuriri legate de tehnologia nucleară, noua tehnologie. Știm că Greenpeace acordă o atenție sporită acestei tehnologii și atunci aș vrea să epuizăm acest subiect cât timp îl mai avem pe domnul Ghiță lângă noi. Vă rog. Bună dimineața! În primul rând, noi la Greenpeace ne opunem energiei nucleare din mai multe motive. Cel puțin data la care aceste reactoare modulare mici vor fi puse în rețeaua națională este destul de întârziată, iar criza climatică este presantă și considerăm că este prea târziu momentul în care reactoarele nucleare modulare mici vor fi puse în funcțiune. Deci ăsta este aspectul climatic. În primul rând, suntem o organizație de protecție a mediului. Mai departe, vorbesc despre deșeurile generate. Cum a spus și dumneavoastră, reactoarele nu sunt revoluționare, practic vin cu limitările modelelor existente. Asta înseamnă că deșeurile radioactive fie vor trebui depozitate, fie reprocesate. Aveți idee unde vor fi reprocesate? În România sau în Statele Unite ale Americii? Bun. Mulțumesc mult pentru întrebare. Gestiunea combustibilului nuclear este într-adevăr o chestiune care ține de mai multe aspecte, inclusiv cele de aspecte inginerești, capabilități și aspecte de siguranță și securitate, bineînțeles, și de mediu. În momentul de față, noi avem planuri de gestionare a deșeurilor nucleare pe care le coordonăm împreună cu Agenția Națională de Deșeuri Radioactive pentru tehnologia existentă. Pentru reactoarele modulare mici, amprenta dezvoltării deșeurilor este mult mai mică decât cea a reactoarelor existente. Și analizăm mai multe soluții care să ducă la modul de gestiune eficientă a acestora. Într-adevăr, după cum ați menționat, sunt mai multe scenarii, una de depozitare, a doua de reprocesare. România nu deține capabilități de reprocesare. Singura țară la nivel european care are o astfel de capacitate fiind Franța. Într-adevăr, există și alte țări cu care sunt desemnate gen puteri nucleare care au astfel de capacități. Dar în momentul de față nu avem o decizie
luată concretă pentru modul de gestiune a deșeurilor rezultate, dar acest lucru va face parte din construirea proiectului centralei despre care am discutat și clar va fi tratat în solicitările de autorizație de mediu în conformitate cu autorizațiile de mediu pe care le avem în curs, în utilizare pentru centralele existente. Dar acest lucru vrem să-l determinăm pe baza unor analize tehnice, economice, impact de mediu și securitate. Și atunci, aceste analize, bineînțeles că sunt complexe, soluția va fi dată la momentul la care avem toate datele necesare și avem analiza finalizată. Vă mulțumesc pentru răspuns. Trecem rapid la doamna Carolina Novac, care, din ce înțeleg, tocmai a ieșit dintr-o întâlnire guvernamentală în Republica Moldova. E o situație critică pentru Chișinău în aceste zile, ne dăm cu toții seama. La fel, situația de securitate are implicații și pe politica energetică a Republicii Moldova. Și aș vrea să vă întreb, înainte să intrăm în dezbaterea despre taxonomie, energie nucleară, gaze, cum arată în momentul acesta în Republica Moldova situația în energie, cât de mari sunt îngrijorările la Chișinău legate de aprovizionarea cu energie, atât energie electrică, dar mai ales gaze, a populației și agenților economici și instituțiilor din Republica Moldova. Deci care este overview-ul pe situație? Bună ziua tuturor! Bună ziua, domnule Pandazi! În primul rând, îmi cer iertare pentru întârzierea de până acum, dar, într-adevăr, suntem în stare de urgență și cred că voi putea sta efectiv 10 minute și ulterior trebuie să plec. Situația este în felul următor. Cred că ne putem încadra și în tot formatul ăsta european în ce ține de. Deci nu avem la momentul actual nici certitudinea pe termen mediu lung în privința continuității furnizărilor de gaze din partea Rusiei. De exemplu, ce se va întâmpla dacă Rusia nu va mai avea acces la SWIFT, ceea ce e formatul ăsta de tranzacționare interbancară. Deja vedem că, de exemplu, gazul la piața spot la nivel european, prețul gazului a crescut semnificativ, fiind corelat și la prețul petrolului Brent, da? Deci vedem deja niște modificări la acest nivel. În cazul Republicii Moldova, la momentul actual, suntem în proces de negociere a contractului pe electricitate cu furnizorul din Transnistria. Deci sunt mai multe aspecte care trebuie văzute într-un context mai larg. Cu certitudine, acum, dacă permiteți să fac o legătură, o punte cu actul delegat pentru gaze naturale și nucleare, aș spune că segmentul ăsta de decarbonizare sau prioritatea decarbonizării nu trebuie niciodată dezechilibrată cu prioritatea securității de aprovizionare. Și acest lucru se simte cu adevărat în Republica Moldova. Și cred că și în Europa acum se gândește ar trebui să gândim în acest format, ori nu ne putem permite să ne trezim într-o zi fără gaz și electricitate, adică security of supply, da. Doar o secundă, Da, vă rog. vă întrerup și îmi cer scuze pentru asta. Legat de securitate, trebuie să îl lăsăm pe domnul Cosmin Ghiță să meargă la următoarea întâlnire pentru a discuta despre securitatea aprovizionării României cu energie. Mulțumesc încă o dată pentru participare. Revenim la doamna Novac, vă rog. Mulțumesc. Mulțumesc. Așa. Deci, cum spuneam, în aceeași măsură, pentru noi este fel de important și gazoductul pe care îl avem Iași-Ungheni-Chișinău. Acesta este funcțional, deși ulterior trebuie să vedem și analiza de preț pentru anul următor. Ce încercăm noi acum să facem la guvern este să modificăm și legea gazelor, să ne asigurăm că avem posibilitatea de depozitare.
Sper că mă auziți bine. Da, vă auzim. Deci să vedem, să încercăm să depozităm gazul, pentru că asta e și o problemă la momentul actual în legislația Republicii Moldova, astfel încât putem să Moldova Gaz ar putea să depoziteze doar 20% din consumul de gaz. Aici Gazprom, de exemplu, vede acest lucru ca fiind o problemă, pentru că este pus sub interpretarea de a fi exportat și acest lucru nu se permite conform contractului. Deci sunt mai multe aspecte. Cert este că vară vom lucra foarte mult pe partea de securitate energetică și de cum facem ca să evităm acele crize pe care le-am avut de câteva ori, începând cu octombrie, noiembrie și chiar și în ianuarie. Deci cam aceasta este situația. Știu că am divagat un pic de la subiectul pe care îl aveți pe partea de actul delegat, care este la fel de important, așa cum acoperă 80% din toate, tot pachetul de taxonomie acoperă 80% din toate emisiile, dar ce încerc să spun este că ce se întâmplă acum în Ucraina și cu atacurile aeriene nu trebuie să subminăm rolul securității de aprovizionare. Și cred că faptul că liderii europeni încă evaluează sancțiunile care ar trebui aplicate, se ia în calcul și acest aspect de ce se întâmplă dacă ni se taie gazele în Europa. Deci cam asta e. Absolut, absolut, absolut. Da. Mulțumesc pentru această trecere în revistă a situației la zi. Nu putem să nu ne raportăm la situația aceasta excepțională. Și pentru că vorbim de situații excepționale, domnul Cosmin Păcuraru a tratat constant în ultimii ani subiecte legate de piața de energie, inclusiv de interconectarea dintre România și Republica Moldova, dacă bine mi-aduc aminte, domnule Păcuraru. Și aș dori pe dumneavoastră să vă rog să-i adresați o întrebare sau un comentariu legat de această permanent, de acest permanent chin și discuție interminabilă al interconectării energetice între România și Republica Moldova. Să-i adresați așadar un comentariu sau o întrebare doamnei Novac pe această temă. Nu am ce să întreb, doar să comentăm împreună situația de interconectare dintre România și Republica Moldova. Eu mă bucur că există acest proiect inițiat de Transgaz pe conducta Iași-Ungheni-Chișinău și că astăzi Transelectrica studiază interconectarea din punct de vedere electric. Dar cred că, în primul și în primul rând, Republica Moldova ar trebui să vină la standardele Uniunii Europene pentru a putea realiza aceste interconectări. El există fizic, dar din punct de vedere tehnic așteptăm Republica Moldova să vină la standardele corespunzătoare. Nimic în plus, nu am ce să comentez. Doamna, mă bucur că se pune problema interconectării și vă mărturisesc că eu văd o oportunitate în această tensiune regională, pentru că se vor stabili noi reguli și noi contacte regionale și o regândire a regenerabililor. Dar vom discuta mai târziu regândirea asta. Absolut. Revin la doamna Novac. Spuneți-ne, vă rog, apropo de aceste interconectări, care este stadiul lor, care e ce împiedică în momentul ăsta furnizarea de gaze din România către Republica Moldova? Da, vă mulțumesc. Deci conducta Iași-Ungheni-Chișinău de o lungime de 150 de kilometri a fost finalizată în octombrie. Aceasta este operațională. S-a și transportat o cantitate mică ca să se testeze eficiența acestei conducte. Singura problemă e efectiv de preț.
Ori la moment, în ciuda dependenței pe care o avem noi față de un singur furnizor Gazprom, acest preț este încă ok și ne permite în situații de iarnă să bun, și sigur că e cost eficiența, dar avem beneficii cost eficiențe, dar dezavantajul securității de aprovizionare, fiind dependenți de un singur furnizor, deci e un aspect. Și ce o să încercăm să facem în anul următor, cum am spus, după revizuirea legii, să încercăm să facem depozitare. Și faptul că deja avem acces la o altă conductă în cazul unei crize, cum am avut, a fost cazul, cum spuneam, anul trecut, există posibilitatea să furnizăm gaz și printr-o altă conductă. Să primiți gaz. Absolut, da. Atâta timp cât și România are gaz disponibil pentru a fi exportat în Republica Moldova. Spuneți-mi un lucru, vă rog. Noul contract cu Gazprom, cel a cărui formulă de calcul a fost ținută la secret din motive de secret comercial, dar care s-a scurs în presa din Republica Moldova în această săptămână. Acest contract are în continuare un preț mai bun, mai atractiv decât este prețul gazelor din România? Dacă ne uităm nominal, cred că, deci nu știu exact care este prețul în România, din cunoștințele mele, dar este într-adevăr la un preț mai jos, din punct de vedere nominal. Acum, sigur, cum spuneam, avem dezavantajul de a avea un singur furnizor la moment. Deci asta e situația. Dar da. O situație de captivitate, practic, cu o singură sursă. Înțeleg că în acest an, pe lângă ședința comună de guvern a celor două guverne, există un calendar bine stabilit de proiecte, de contacte și așa mai departe. În domeniul energetic, pe lângă această interconectare care s-a realizat, ea fizic există, rămâne să vedem dacă vom avea și molecule de gaz care trec prin acea conductă. Dacă pe lângă acest interconector există și alte proiecte majore comune România-Republica Moldova pe zona de energie. Da, absolut. Deci chiar mă bucur să spun acest lucru acum, lucrând și pe electricitate fast speed forward. Mă bucur să știu că avem și lucrăm la alte două, în special Ministerul lucrează la alte două proiecte de conexiune de electricitate și mă refer aici la Vulcănești și Nou. Este prima linie, back to back, care are deci este o conexiune asincronă și o capacitate de 400 kW. Se lucrează intens la acest proiect, așa cum spuneam, și pe partea de gaz, dar și pe electricitate suntem la moment încă dependenți. Deci se lucrează intens. Știm că această linie ar fi terminată în jurul, deci nu va dura ceva timp până va fi finalizată, însă ne bucurăm mult să avem posibilitatea să ne diversificăm conexiunile în domeniul electricității. Și deci asta fiind linia de sud. Și avem și linia de nord, Bălți-Suceava, de aceeași capacitate, 400 kW. Și acolo încă mai sunt multe lucrări de efectuat. Dar desigur, acest lucru ne oferă și posibilitatea diversificării surselor de alimentare pe parte de electricitate și în acest context regional, desigur, este foarte important. Da. Vă mulțumesc mult. Trec acum la domnul Tănase de la Greenpeace România, în conexiune cu Republica Moldova. Presa din Republica Moldova și G4 Media a scris în ultimul an despre un proiect major al Ucrainei de data aceasta, care va avea, după cum spun experții, un impact de mediu major asupra Republicii Moldova. E vorba de un sistem de hidrocentrale pe Nistru, un sistem nou de hidrocentrale și, repet, experții în mediu și biodiversitate, consultați de ziariști, arată că impactul pe aprovizionarea cu apă, dar și pe biodiversitatea Nistrului și a zonei din jur va fi unul major. Spuneți-ne, vă rog, dacă dumneavoastră la Greenpeace urmăriți acest subiect, dacă e un subiect care preocupă Greenpeace, nu doar Greenpeace România, Greenpeace Europa în general.
Și dacă țineți legătura cu autoritățile moldovene, ucrainene pe acest subiect. Da, dar o singură chestie, dacă îmi permiteți. Eu o să plec acum și mă scuzați încă o dată, dar chiar suntem sub stare de urgență și vă doresc o dezbatere. Vă mulțumesc. Vă mulțumesc mult și toate cele bune. La revedere. La revedere. La nivel european pot spune că sunt urmărite proiectele de hidromare, cum sunt numite în termeni de specialitate. Din păcate, în România, noi la Greenpeace nu ne uităm specific, dar sunt alte ONG-uri care monitorizează zona asta. Sunt cel puțin două proiecte problematice în România, de care știu eu cel puțin. Cel de pe Valea Jiului, în care instanța a hotărât că practic lucrările trebuie oprite. Și mai este unul prin nordul țării, la Răstolnița, unde știu că lucrările au fost începute și nu sunt finalizate. Evident că distrugerea mediului a fost făcută, tocmai de asta, cel puțin în cazul hidrocentralei de pe Jiu, instanța a decis să oprească proiectul. Din păcate, în Republica Moldova nu există un birou Greenpeace, nu avem prea multe contacte în zona aceea, ne focusăm mai mult pe Uniunea Europeană, dar principiul în general se aplică. La Greenpeace ne opunem construcției de hidrocentrale mari, nu le considerăm ca fiind energie din surse regenerabile. Și trendul global este să se renunțe treptat la aceste hidrocentrale. Știu că sunt costuri foarte mari cu întreținerea. Da, și cel mai important aspect pe care l-ați menționat și noastră este biodiversitatea. Până la urmă suntem o organizație de protecție a mediului și e clar că blocarea unui râu afectează biodiversitatea. Și mai mult, nu avem date exact. Din păcate, în perioada comunistă nu au fost monitorizate și inventariate râurile, astfel încât să știi ce specii ai și care e impactul real. Și de multe ori chiar nu știm exact care este impactul. Autoritățile de responsabile de protecția mediului, care ar trebui să evalueze concret impactul asupra mediului, de multe ori duc lipsă de expertiză. Ce ziceam, nici date nu sunt și nici resurse umane de multe ori. Cam atât pot spune. Mulțumesc. Mulțumesc, vom reveni la acest subiect. Acum mergem la domnul Cosmin Păcuraru, ne întoarcem la discuția despre taxonomie, actul delegat al Uniunii Europene. Credeți că ar putea acest act să ofere acel impuls extern pentru ca în sfârșit România să poată exploata gazele din Marea Neagră? Gazele din Marea Neagră gazelor din Marea Neagră trebuie să le punem cruce. Vă rog să explicați. Astăzi a apărut în presă și cred că e adevărat că insula Șerpilor a fost ocupată de Federația Rusă. Distanța de la rezervele de care discutăm până la Sevastopol este 150-200 de kilometri. Distanța până la malul românesc, cam tot atât. Dacă se vor extrage cândva aceste gaze, am un mare semn de întrebare, pentru că e tensiune în zonă. Nici măcar avioanele nu mai circulau acum câteva zile deasupra Mării Negre. Noi credem că vreo companie se va duce acolo cu echipamente de miliarde de dolari pentru a extrage? Eu mă îndoiesc, mai ales când avioanele rusești sunt pe deasupra și vasele circulă nestingherite pe în zonă. Deci nu cred că într-un viitor apropiat mai putem discuta de aceste gaze. Dacă se termină conflictul, dacă Rusia să pleacă din Crimea, ceea ce mă îndoiesc, atunci mai avem o șansă. Venirea
trupelor rusești pe insula Șepilor înseamnă, de fapt, o reîmpărțire a platoului maritim din Marea Neagră. Deci, nu cred că se va întâmpla mare lucru. Dar vreau să fac o scurtă teorie asupra ceea ce Uniunea Europeană a uitat. Fiecare țară are o geografie diferită. Statele din sud au mai mult soare, statele din nord au mai puțin soare. Pe coastele Atlanticului și a Mării Baltice, vântul suflă cam 300 de zile pe an. În România, Austria, sudul Germaniei, nordul Italiei, Franța, sunt munți, deci avem o altă posibilitate de a pune hidrocentrale. Avem resurse diferite. Știm că fiecare țară se bazează pe un anumit tip de resurse. Polonia pe cărbune. De aceea Polonia produce astăzi, a produs și produce astăzi foarte multă energie electrică din cărbune. Germania se bazează și ea pe cărbune. Nordul Europei importă gaz din zona Mării Nordului. România are gaz și cărbune. Trebuie să ținem cont de o istorie economică și o istorie a industrializării pe care o are fiecare țară. Să nu uităm că în Germania se producea oțel cu aproape cu 70 de ani înainte de România. Să nu uităm că totuși România astăzi nu mai are o industrie energofagă așa de mare. Aș aminti și transportul. Într-un fel, este rețeaua de transport auto în Germania și într-un fel e în România. În alt fel, este în Elveția, transportul pe cale ferată, transportul pe râuri, pe fluvii. După aceea, dezvoltarea urbană. Trebuie să ținem cont de dezvoltarea urbană, pentru că într-un fel se consumă energie într-un oraș și în alt fel se consumă energie în mediul rural. Stiluri de viață diferite. Arhitectura mixului energetic. Hai să luăm referință 1990-2020. Deci, pentru a impune niște reguli, nu putem totuși, trebuie să ținem cont de ce am zis până acum și nu cred că putem să uniformizăm în Uniunea Europeană niște cerințe. Da, a fost pactul 2020. Adică până în 2020, 20% din energie trebuie să fie regenerabilă. Da, acum avem noul pact Green Deal, prin care până în 2050 ne obligăm să ajungem la 65% energie regenerabilă. Sunt convins că cei care au gândit aceste politici au sunt bine intenționați, dar am de asemenea convingerea că nimeni dintre dumnealor nu au lucrat în producția și transportul de energie și distribuția de energie. Nu știu dacă au voie, dar cred că specialiștii de la Dispeceratul Energetic Național ne-ar explica mult mai bine despre posibilitatea de a
transfera energie la câteva sute de kilometri, ca să nu discutăm de transportul de energie din Germania, din Cehia, Slovacia, Ungaria spre România sau cum se transportă gazul. Altă problemă. Aceste tensiuni care au apărut în regiune, în mod sigur, vor reseta relațiile comerciale, în cazul de față și energetice, din Europa, Uniunea Europeană. Cred că am intrat într-o altă era energetică în Europa și, după cum se vede, cam greu în acest moment să ne bazăm pe zona de energie regenerabilă. V-aș întrerupe aici. Mulțumesc mult pentru opinii. Mergem la domnul Tănase. Greenpeace a criticat dur actul delegat al Uniunii Europene, taxonomia, a acuzat o tentativă de furt, o donație către două instituții disperate cu prieteni politici puternice, referindu-se la industria nucleară și industria de gaze. Spuneți-ne, domnule Tănase, la nivel european, credeți că sunt suficiente limitele impuse în proiectul Comisiei pentru a asigura tranziția către economia verde? Limitele impuse sunt destul de stricte. Mă refer la construcția de noi centrale electrice pe gaz sau în cogenerare. Sunt impuse niște limite de emisii pentru dioxidul de carbon, undeva la 100 de grame per kilowattoră. Ei bine, lucrul ăsta înseamnă că centralele respective vor trebui să investească în tehnologii de captare sau captare și utilizare a carbonului. Sigur, tehnologiile astea sunt extrem de scumpe, ele există într-o măsură foarte mică, încă sunt dezvoltate și mă întorc la costul ridicat, care în final va fi suportat de consumatori. Deci să ne așteptăm la prețuri mai mari, inclusiv de la costul acesta pentru a fi mai verde. Acum, întorcându-mă la taxonomie, în primul rând, nu este un meci câștigat, să spun, al industriei nucleare și a gazului. Actul delegat urmează să ajungă și în Parlamentul European în următoarea perioadă și acolo mai este, acolo cum trebuie să treacă de votul parlamentarilor, au nevoie de 354 de voturi pentru a trece. Cel puțin noi la Greenpeace luăm în calcul un proces în cazul în care, acest act trece. Deci mai sunt momente în care lucrurile se pot reîntoarce la normal. Altfel, excluderea gazului și a energiei nucleare nu ar împiedica pe nimeni să investească în aceste energii. Pur și simplu le facilitează industriilor să se prezinte ca fiind durabile și astfel să rezolvăm criza climatică. Ne puteți da mai multe detalii despre acest proces de care ați amintit? Despre ce proces e vorba? Cum vreți să atacați în instanță acest act, această decizie? Dacă puteți elabora puțin pe acest subiect. Greenpeace a mai contestat în instanță acte emise atât de la nivel național, cât și la nivel european. În primul rând o să încercăm să blocăm acest act delegat în Parlament, să discutăm cu membrii Parlamentului European din toate țările și mă refer la colegii mei din Europa, avem birouri prin toate țările Uniunii Europene. Sunt deja, avem informații că unii parlamentari nu sunt mulțumiți fie de conținutul actului delegat, fie de procesul prin care acesta a fost prezentat de Comisia Europeană. Practic sunt nemulțumiți că nu au fost consultați și aici mă refer la membrii ai Parlamentului European mai progresiști. Cât despre proces, așteptăm momentul respectiv, sperăm să nu se ajungă acolo, însă luăm în calcul acest lucru.
Vreau să vă întreb Vă rog. un lucru. Cum vedeți dumneavoastră încălzirea populației? Pentru mine e un mare mister. Eu nu înțeleg cum văd organizațiile ecologiste încălzirea populației. Tehnologiile există și acum, Care sunt de alea? la pompe de căldură la încălzire electrică și, bineînțeles, trebuie să eficientizăm casele. Stați Lucrul puțin, ăsta nu stați se puțin, poate face peste noapte și nici stați nu puțin, cerem acest lucru. stați puțin. Pompe de căldură de 1 gigacalorie nu cred că avem. Da, câțiva megawați termici, evident că se pot produce. Dar ce facem cu marile aglomerări urbane? Pentru că aia e problema. Nu avem o casă la țară, facem o pompă de căldură, punem o pompă de căldură și ne încălzim. Sunt absolut de acord cu această tehnologie, să nu cumva să fiu înțeles greșit. Sunt pentru așa ceva. Dar în marile aglomerări urbane, cum să rezolvă această problemă? Păi și prin taxonomie, practic, Comisia Europeană propune o soluție cu care nu suntem neapărat de acord, ceea ce a trecerii pe hidrogen la un moment dat. Practic, se discută despre acele gaze regenerabile, care ar fi și hidrogenul și probabil unele care vor apărea în viitor, despre care nu știm exact. Hidrogenul din ce să-l obținem? Preferabil să fie hidrogen verde, folosit produs din energie eoliană și solară. Nu suntem de acord cu hidrogenul Știți produs din hidrocarburi. care este randamentul pe solar sau pe eolian în România? Știu că în prezent marea majoritate a hidrogenului produs în Europa provine din combustibil fosil. Tocmai de asta nu Nu, eu este vă chiar întrebam. cea mai bună soluție. Eu vă întrebam care este randamentul de producție de energie electrică pe care o vom folosi în producția de hidrogen pe solar sau eolian în România. Nu știu să vă răspund la întrebarea asta sinceră. Vă spun eu că am calculat. Anul trecut, randamentul pe solar în România a fost de 11%, se numește factor de capacitate. Și pe eolian a fost 26%. Asta înseamnă că o investiție de 1 milion de euro pe solar, de fapt, este o investiție de 10 milioane de euro în solar. Și o investiție de 1 milion de euro în eolian, de fapt, este o investiție de 3 milioane și ceva de euro în eolian. Investiția pentru un megawatt pe gaz depinde de instalația, cât de mare instalația, este între 400 și 700 de mii de euro per megawatt, iar factorul de capacitate, adică randamentul pentru instalațiile acestea pe gaz, este în general peste 90%. Da, știu, în costul megawattului intră 0,43 de tone CO2, adică 0,43 de certificate CO2, care astăzi a ajuns certificatul de CO2, astăzi e peste 90 de euro pe tonă. Ceea ce e mult, dar asta, de fapt, prețurile astea dau costul marginal, adică prețul minim la care vom găsi pe piață energia electrică. De asemenea, putem să facem referire și la costul marginal pe cărbune, unde avem 0,91 tone CO2, adică 0,91 certificate de CO2 per megawatt la producția megawattului din cărbune, dar având în vedere că marea majoritate a instalațiilor pe cărbune din România sunt în ultimii ani de viață, aș
Știu că se va renunța la cărbune, nu datorită faptului că ne va impune Uniunea Europeană, ci datorită faptului că instalațiile respective nu vor mai avea voie să funcționeze pentru că au durata de viață depășită. Vreau să aduc spre analiză și următoarea problemă. România este a doua țară din Europa în topul poluării. Adică deasupra noastră, cu cea mai mică poluare este Suedia, după care vine România. Iar în topul, în același top cu cele mai mari grade de poluare, lăsăm la o parte Malta, Luxemburg, care sunt niște bucățele de țări cu câteva zeci de mii de locuitori. Avem Olanda, Cehia, Belgia, Polonia, Germania. Germania poluează per capita de mai mult de două ori decât România. Deci, din datele pe care le avem, nu există un, sau e foarte greu să faci un top al poluării în Europa. Despre ce poluanți vorbiți? Sau, mă refer la emisiile de CO2. Astea le putem ști, nu le putem, le știm. România are poluează CO2 un anumit număr de tone, Germania un alt număr de tone și per capita România asta e a doua țară din Europa. Luați în calcul doar ce apare în ETS, dar sunt anumite sectoare care nu sunt incluse în ETS și de asta spun că este extrem de greu să calculezi exact care este amprenta de carbon a unei țări. Tocmai cu lucrurile de genul se confruntă și experții din IPCC care ar trebui să vină cu un astfel de buget de carbon pentru fiecare țară. Ori lucrul ăsta e greu. ETS-ul acoperă doar energia și câteva alte sectoare. Spre exemplu, transportul, care e un mare emițător și de poluare și de gaze cu efect de seră, nu este acoperit. De asta spun că e foarte greu să faci un top exact. Dacă ne uităm la transportul din România și la transportul din Germania, cred că o să îmbunătățim procentele în România, vă garantez. Totuși, dacă ar trebui să luptăm pentru o atmosferă, un mediu mai prietenos, trebuie să discutăm despre ceea ce se întâmplă în mediile urbane, în mediul urban, pentru că aici sunt problemele de sănătate ale populației, nu în mediul rural, unde poluarea este mult mai mică. M-aș întoarce la domnul Tănase cu o întrebare legată de, evident, de protecția mediului, poluare și așa mai departe. Am avut mai devreme discuția cu domnul Cosmin Ghiță. Ați precizat că Greenpeace se opune în mod evident tehnologiei nucleare. Spuneți-mi, vă rog, dacă aveți în vedere pentru următoarea perioadă în care se discută, iată, noi proiecte nucleare în România, dacă aveți programate sau luați în calcul proteste sau modalități de a vă opune acestei tehnologii. Pot spune că în trecut Greenpeace România a fost foarte activă pe domeniul nuclear. Ziți totul? Adică... Bună ziua, da, vă auzim, domnule Chisăliță, scuze, domnule Tănase. Bună ziua, domnule Chisăliță, vă auzim, ne vedeți dumneavoastră și ne auziți? Da, bună ziua, mulțumesc mult, mulțumesc de invitație. Mulțumim pentru participare. Îl avem pe domnul Tănase de la Greenpeace, răspunde la o întrebare legată de eventuale proteste față de proiectele nucleare de la Cernavodă și apoi intrăm în dezbatere și cu dumneavoastră. Mulțumesc mult. Și eu. Bun, spuneam că Greenpeace România a fost foarte activă în acest domeniu. Cu ani în urmă, cred că mai bine de 80 ani, am strâns semnături pentru împotriva extinderii reactoarelor de la Cernavodă, comunitățile 3 și 4.
Am și expus potențiale locații pentru o nouă centrală. Știu că în momentul ăla se discuta și despre acest lucru. De atunci am întrerupt protestele și mai degrabă am fost proactiv, pentru că am observat că era un subiect politic. Apărea doar în apropierea alegerilor, se mai promitea că o să se construiască, o să se extindă. Au fost parteneriate cu diverse companii private. Mi-aduc aminte că Enel era la un moment dat, a ieșit, au venit chinezii, au ieșit și ei. Acum se discută cu parteneri americani și o să urmărim de aproape cum evoluează lucrurile, însă nu suntem activi, ci mai degrabă reactivi. Mulțumesc mult. Domnule Chiseliță, vin la dumneavoastră, reiau tema dezbaterii noastre, energia nucleară și gazele naturale, surse esențiale pentru tranziția către neutralitatea climatică și aș vrea să vă întreb specific ce relevanță are pentru noi, pentru România, includerea energiei nucleare și a gazelor naturale în taxonomia verde a UE. E o veste bună, ajută România sau dimpotrivă întârzie procesul de înverzire a domeniului energetic din România? Da, mulțumesc mult pentru invitație încă o dată, mulțumesc și îmi cer scuze, am fost la o altă emisiune. Eu aș începe până vă răspunde la această întrebare și face câteva precizări. Din punctul meu de vedere, noi avem o foarte mare problemă, o problemă care o vedem în mod acut în ultimele luni, ultimii ani, și anume faptul că ne apropiem cu pași rapizi de epuizarea resurselor, așa spuse, securitare sau, dacă vreți, resurselor negre ale omenirii. Și aici cataloghez cărbunele, petrolul, gazele naturale. Această situație pe care o vedem în momentul de față și care practic determină diversele crize cu care ne confruntăm în momentul de față, trebuie să fie cumva schimbată înspre viitor. Bineînțeles, ne-am obișnuit cu confortul care ni-l dau aceste resurse securitare și în același timp trebuie să avem în vedere că e foarte important să încercăm să asigurăm încă o perioadă cât se poate de lungă, dacă vreți, necesitatea folosirii acestor resurse securitare, având în vedere faptul că celelalte tipuri și forme de energie încă nu au atins capabilitatea unor sisteme care să asigure continuitatea în furnizare, în livrare și mai ales producerea în mod continuu, fără să fie influențată de anumite elemente din afara puterii noastre, respectiv de condițiile meteorologice. De aceea, din punctul meu de vedere, eu văd Green Deal-ul ca o împachetare frumoasă și liniștitoare a realității crude cu care ne confruntăm, de fapt, în momentul de față, al crizelor resurselor, înspre o trecere lină de la niște resurse către alte resurse mai verzi. Din acest punct de vedere, cred că inclusiv în faza inițială, gazele naturale și energia nucleară nu s-au introdus tocmai pentru a determina un salt mai important către noi forme de resurse de energie. Eu cred că asta a fost planul de la început. Haideți să punem un target mai înalt, chiar dacă știm că nu e posibil din punct de vedere tehnic, din punct de vedere al timpului, din punct de vedere economic, chiar din punct de vedere social să fie atins, dar totuși să mișcăm lucrurile și la momentul oportun să revenim și să introducem și acele resurse fără de care, din punctul meu de vedere, nu se poate vorbi de Green Deal. Și vreau să fac aici o precizare, deci mă ocup de resurse regenerabile de peste 20 de ani, am construit, locuiesc în case pasive, folosesc aceste sisteme regenerabile în ceea ce privește experiența proprie pe care o am și nu vorbesc din cărți, vorbesc din propria experiență. Revenind la întrebarea dumneavoastră și continuându-mi ideea, cred că această necesitate de a se introduce gazul natural și energia nucleară este o normalitate din punctul meu de vedere, este o normalitate care ține de această conjunctură, dar nu trebuie să o vedem ca și pe o alternativă. Trebuie să o vedem doar ca și un element care să susțină
ceea ce înseamnă continuarea dezvoltării energiei produse din resurse regenerabile, scuze, și în același timp ca și o resursă securitară care să facă față atunci când resursele regenerabile nu au posibilitatea să ducă la bun sfârșit, și mă refer aici în primul și în primul rând la modificările sau la diversele abateri față de istoric în ceea ce privește condițiile meteorologice. Domnule Chisăliță, noile politici europene de mediu, Green Deal, dar și PNRR, care are o componentă extrem de importantă de mediu, și fondurile europene clasice și fondul de modernizare aduc României sume extrem de importante pentru domeniul energetic slash protecția mediului. Spuneți-mi, vă rog, care e viziunea dumneavoastră legată de investițiile pe care ar trebui să le prioritizeze statul român acolo unde el este jucător în piață, sau pe care ar trebui să le stimuleze statul român, guvernul român, acolo unde el este distribuitorul sau arbitrul acestor fonduri care pot merge către piața liberă? Care este așadar viziunea dumneavoastră, unde ați vedea destinația acestor fonduri care sunt fără precedent în istoria domeniului energetic din România din ultimii 30 de ani? Da, probabil că o să vă dezamăgesc. Eu nu cred că pentru România principala problemă a fost sau este lipsa banilor, pentru că existau foarte multe surse și în trecut, surse financiare și în trecut, care să determine anumite direcții în dezvoltarea de noi capacități, fie de producție, fie de transport, fie de asigurarea creșterii randamentelor și a eficienței energetice. Deci, încă o dată, nu cred că fondurile au reprezentat o problemă. Nu am spus acest lucru, nu am spus că România a dus lipsă de fonduri. Ce am remarcat e faptul că are acum la îndemână fonduri mai multe decât oricând. Da, și am vrut să subliniez faptul că pentru noi nu am făcut nimic în ultimii 10 ani dintr-o altă cauză, nu din lipsa banilor, cauza fiind determinată în primul și în primul de lipsa viziunii, cauza fiind determinată de lipsa unei resurse umane capabilă să pună la punct, dacă vreți, de la construcția unui proiect până la implementarea unui proiect. Deci cred că noi avem o foarte mare problemă cu resursa umană și avem o foarte mare problemă cu viziunea. Iar când vorbesc de viziune, nu vorbesc doar de o strategie, vorbesc și din punct de vedere al ducerii la bun sfârșit a unui proiect pe care ți-l propui la un moment dat să-l faci. Din păcate, această situație cu care ne-am confruntat în ultimii 10 ani face ca și momentul de față să fim, de fapt, deficitari în ceea ce privește probabilitatea implementării acestor proiecte cu toate disponibilitățile care există în momentul de față. Pentru că, vedeți dumneavoastră, în momentul în care noi încă nu avem conturat care va fi modelul sistemului energetic al viitorului. Dacă vă uitați pe o perioadă foarte scurtă de timp, o să vedeți că ba ne-am gândit la centrale nucleare, ba am trecut la vânt, ba am trecut la gaze, după aceea am venit la vânt. Deci, din păcate, n-am avut nici pe de o parte o chestiune foarte clară. Dom'le, noi în 2050 vrem să fim aceștia. E, ca să fim aceștia, ne-ar trebui cam aceste elemente, cam aceste instrumente, în cât timp le putem face, cu cine le putem face, respectiv banii de care avem nevoie să le putem face. Vedeți, până la bani e nevoie de alte etape pe care noi nu le avem, și numai că nu le avem, dar nu reușim să dovedim deloc faptul că putem, ca să avem, să ne concentrăm asupra acestor elemente. În același timp, eu cred că fie că vorbim de aceste tehnologii moderne de producere a energiei nucleare, SMR-urile, care, mă rog, au apărut cumva în zona comercială, dar dezvoltarea acestor idei era de mult în zona științifică, în zona academică, pentru zona militară.
Da, mă rog, zona militară oricum e mult, mult mai avansată decât zona comercială, dar erau aceste idei de mult timp, acum le vedem în zona comercială și cred că sunt elemente pe care trebuie să le analizăm foarte bine, dar sub nicio formă nu cred că trebuie să ne punem de-a curmezișul lor. În același timp, trebuie să înțelegem că, și vă spun repede ca un practicant, energia regenerabilă, din păcate, are această situație de discontinuitate. Atunci când ți-e lumea mai dragă, ca să spun așa, nu o ai și atunci e nevoie să o acoperi cu ceva. Ori din punctul ăsta de vedere, eu aș vedea și gazul natural ca fiind acel element care poate să facă o tranziție, dar mai puțin decât tranziție, l-aș vedea ca element de echilibrare, care să rămână pe un termen lung, din punctul meu de vedere, și după 2050, cu măsuri complementare de mediu, de captarea carbonului, de stocarea carbonului, de utilizarea carbonului în diverse procese industriale sau, eu știu, agricole, pentru că nu cred că vom putea face față încă la o societate, la o economie, la un sistem care să se bazeze exclusiv doar pe resurse regenerabile. Cel puțin nu deocamdată. Probabil că mai avem nevoie de ceva timp, iar pentru asta înseamnă să avem acea resursă securitară care să ne permită dezvoltarea pe care o avem în prezent. Vreau să spun un lucru. România uită că regenerabil nu înseamnă numai soare și vânt sau apă. România dispune de 12,5 milioane de hectare, din care în jur de 9,5 milioane de hectare sunt folosite în agricultură. La minister, vorbesc din cifrele Ministerului Agriculturii, să nu credeți că vorbesc din am inventat niște numere. Pe fiecare hectar cultivat rămân minim 3 tone de agrobiomasă. Dacă stăm să înmulțim 3 tone ori 9 milioane de hectare, putem spune că avem un potențial de energie regenerabilă fantastic. Ce putem face cu aceste deșeuri agricole? Putem face hidrogen, putem face motorină, putem face kerosen, putem face foarte multe. Este regenerabil pentru că acest carbon nu este extras din pământ, ci este un carbon existent care îl putem recircula noi. Nu are rost să mai vorbesc de faptul că în acest moment România se află sub infringement cu tot ce înseamnă deșeuri gunoaie, altă sursă imensă de energie. Nu înțeleg de ce autoritatea noastră nu se ocupă de gunoaie și de bioenergie. Aici aș face eu un scurt comentariu înainte să trec la următoarea întrebare. Apropo de ce spunea domnul Chisăliță, incapacitatea sau dificultatea cu care România gestionează proiecte și am văzut-o în energie și în alte domenii, cred că în ceea ce privește procesarea deșeurilor este cu adevărat unul dintre marile eșecuri și a crede acum că România va putea să gestioneze și să și producă energie din deșeurile pe care nu e în stare, iată, nici măcar să le colecteze la momentul ăsta, cred că e o utopie. Altceva aș vrea să îl întreb pe domnul Chisăliță, apropo de proiecte, vedem acum în desfășurare un proiect care e clar, și anume construcția de noi sisteme de furnizare de gaze către majoritatea localităților din România. Este un proiect finanțat, asumat ca fiind prioritar de Guvernul României, ceea ce înseamnă că câteva milioane de gospodării sunt vizate pentru a deveni clienții furnizorilor de gaze naturale. Vi se pare un proiect corect din punct de vedere strategic pe termen mediu și lung, domnule Chisăliță?
Să știți că implică niște discuții și aș încerca să mă argumentez înainte, să argumentez câteva poziții înainte să pun concluzia. În primul și în primul rând, discutăm de construcția unor sisteme de gaze naturale, exclusiv pe gaze naturale, în condițiile în care suntem conștienți că această resursă este limitată și mai mult limitarea resursei dincolo de partea fizică are și o limitare din punct de vedere economic. Vedem că el este din ce în ce mai scump. Astfel încât riscăm să băgăm bani în niște sisteme care într-un termen foarte scurt fie să fie goale pentru că nu vom mai avea gaze, fie să fie goale pentru că va fi foarte scumpă ca și formă de energie. Din acest punct de vedere, o alternativă este că atunci când construiesc, să construiesc niște sisteme care să fie compatibile și cu alte forme gazoase de transport. Fie că vorbim de alte tipuri de gaze, biometan, biogaz, și domnul Păcurar a spus foarte bine de această biomasă reziduală sau chiar o biomasă reziduală din faptul că ea nu este folosită în altă parte și care poate să ajungă biogaz, biogaz, biometan, scuze, sau chiar dacă vorbim de Singur. sau syngas, da, mă rog, sunt diverse elemente, sau chiar dacă vorbim de hidrogen. Și atunci cred că asta e prima mare greșeală. Dacă tot construim un sistem, haideți să nu-l construim pentru 15 ani, să-l construim pentru 50 de ani sau pentru 70 de ani. De ce? Pentru că înseamnă o eficiență mai mare, o mai bună utilizare a banului. A doua problemă este conceptul care s-a introdus în România în urmă cu 2 ani de zile. Haideți să dăm la toată lumea posibilitatea să se racordeze gratuit. Bine, gratuit cu ghilimele de rigoare. Pentru că gratuit nu înseamnă nimic altceva decât o modalitate de a crește prețul la gaze naturale și la energie electrică pentru a acoperi costurile de racordare. Adică acel gratuit înseamnă viitoare sigure creșteri de preț la gaze naturale și la energie electrică, dar mai înseamnă o chestiune foarte importantă. Înseamnă lipsa de responsabilitate a beneficiarului. Adică, vă spun din experiență, sunt sute de situații, sute de localități în România unde s-au construit rețele de distribuție de gaze naturale pe diversi bani veniți de amoacă așa și după aceea oamenii nu se racordează. Există un sistem care de 15 ani are 5 sistem de distribuție realizat în toată localitatea și are 5 consumatori. Fiind doar 5 consumatori și ei își folosesc gazele doar pe post de brichetă să-și aprindă lemnele, acel sistem pur și simplu se deschide robinetul lunea la ora 9, la ora 10 se închide și o săptămână nu mai deschide nimeni, pentru că dacă nu s-ar face asta, nici măcar contul n-ar înregistra consumul acel mic de gaze. Dar acele. Unde se întâmplă? Unde se întâmplă acest lucru? În ce localitate? Vă pot spune doar că este în județul Brașov. Dar acel sistem este cauzator de costuri. Toate acele investiții înseamnă costuri care se reflectă în creșterea prețului gazelor și a energiei electrice, dacă discutăm de sisteme similare de energie electrică. Ori noi riscăm în momentul de față să construim zeci de mii de kilometri de conductă către niște consumatori care n-au nicio responsabilitate, ei vor gaze, pentru că dacă e muca, de ce să nu vrea gaze naturale? Și care în momentul în care te vei duce și vei spune, domnule, trebuie să plătești 10 milioane pe lună sau 18 milioane pe lună gaze naturale, omul o să consume, dar toate acele costuri o să însemne creșteri de prețuri la ceilalți consumatori și o să însemne de fapt că alți consumatori care oricum erau la limită cu plata facturilor nu se mai poate să plătească și nici ei nu vor mai consuma, vor trece pe alte, pe lemne în special, așa, lemne care, mă rog, fiind furate din pădure, întotdeauna sunt cele mai ieftine. Și uite cum prăbușim un întreg sistem și cum ne mirăm după aceea că ne crește prețul la gaz și la energie electrică. Din acest punct de vedere, și acum încerc să pun concluzia, cred că această abordare este o abordare care nu este în concordanță cu momentul, cu normalitatea și mai ales cu elementele viitoare, atât în ceea ce privește utilizarea rațională a resurselor, cât mai ales în ceea ce privește posibilitatea ca de a avea în viitor niște prețuri mai mici sau, dacă vreți, corecte, la gaz și energie. Vă mulțumesc. Pentru că ne apropiem de finalul conferinței noastre, aș vrea să facem un tur de masă și, pe scurt, fiecare dintre dumneavoastră să răspundă la următoarea întrebare: care ar trebui să fie mixul energetic al României în perioada următoare, pe termen mediu, să zicem următorii 10 ani, și pe termen lung până în 2050, având în vedere atât politicile europene, politicile la nivelul Uniunii Europene, cât și specificul țării noastre. Începem cu domnul Tănase, Greenpeace, vă rog.
Aș avea în vedere Green Deal-ul și 2050. Deci, în teorie, în 2050 ar trebui să avem un mix energetic alimentat preponderent cu energie eoliană, energie solară, să fie dominantă partea de eficiență energetică, să avem interconectări cu mai toate țările, să avem stocare pentru parcurile fotovoltaice și pentru parcurile eoliene, lucru care văd că deja începe să se întâmple prin PNRR. Sunt câteva scheme de sprijin pentru capacități solare și eoliene care oferă și capacități de stocare. Cred că lucrul ăsta ar ajuta la balansarea rețelei și ar mai diminua din rolul gazului. Acum întorc practic în următorii 10 ani, până în 2035, ar trebui să renunțăm treptat la gaz. Și asta o spune scenariul compatibil cu acordul climatic de la Paris. Cineva, o entitate a modelat datele și a venit cu acest 2035 în care ar trebui să renunțăm la gaze dacă am vrea să păstrăm creșterea temperaturii medii globale sub 2 grade Celsius. E foarte bine că România a anunțat un phase-out pentru cărbune pentru 2032, care în realitate e posibil să se întâmple mult mai devreme. Direcția e bună, însă viteza este destul de proastă și o să închei cu asta. Vă mulțumesc, domnule Tănase. Domnule Păcuraru, care este, în opinia dumneavoastră, mixul optim pe termen mediu și termen lung? Depinde cum va evolua războiul din Ucraina. Dacă Rusia o să taie gazul, vrem, nu vrem, bem acheasma Green Deal. E posibil ca în scenariu să continue și să dezvoltă tensiunile și agresiunile pe plan regional, să folosim cărbune, să revenim la cărbune. În mod sigur, singura soluție pe următorii 15 ani este gazul natural. Singura soluție pentru încălzirea aglomerărilor urbane este cogenerarea. Deci, cred că în următorii 15 ani ar trebui, pentru următorii 15 ani ar trebui să fie întrebarea și nu pentru următorii 30 de ani. Da, peste 30 de ani probabil că o să avem și tehnologie, o tehnologie foarte bună de înmagazinare a energiei electrice. Adică avem o mulțime de posibilități. Nu știm ce ne așteaptă în viitor și aici mă refer la partea științifică, ce descoperiri vor mai fi. Dar pe următorii 15 ani, eu zic că și este necesar ca gazul să ocupe locul cărbunelui și să avem energie securitară cât mai multă din gaz și sper ca energia nucleară să fie implementată mult mai repede. Mă refer la noua tehnologie SMR de care se tot discută. Mulțumesc, domnule Chisăliță. Revenim practic la întrebarea cu care am început. Am înțeles. Acum, într-un studiu pe care l-am făcut în urmă cu un an de zile, bilanțul energetic 2020-2050, am obținut următoarele date. În primul și în primul rând, la nivelul lui 2020, din totală energie primară care se folosește în România, energia utilă, deci energia care o folosim efectiv, este 40%. 60% din această energie, într-o formă sau alta, se pierde. Fie prin randamente, fie prin eficiență limitată, fie prin căldură, fie prin tot felul de alt element. Ceea ce înseamnă prima preocupare pe care ar trebui să o avem noi înainte să punem ținte de oricare natură, ar fi să ne reducem puternic aceste pierderi care sunt în momentul de față. Și eu cred că ținta care trebuie să ne-o propunem înaintea oricărei analize de mix ar fi ca în anul 2050 să avem o energie utilă de 70%, adică practic să reducem la jumătate pierderile care sunt în momentul de față. A doua măsură importantă este să creștem cam de 3 ori capacitatea
energie utile care o avem astăzi din resurse regenerabile. Și când vorbesc de resurse regenerabile, subscriu la ideea domnului Păcuran, nu vorbim doar de gaze și vânt, vorbim și de biomasă, biogaz, energie geotermală, energie termală, hidrogen, energie offshore pe vânt și așa mai departe. Nu în ultimul rând, trebuie să avem în vedere că e nevoie în continuare, spun eu, inclusiv după 2035 de o energie securitară, iar această energie securitară eu o văd dusă în zona tocmai acestor două produse, zona energiei nucleare și energia nucleară prin aceste SMR-uri, cred că poate să fie o abordare care să ne ofere atât flexibilitatea cât și dinamica împărțirii teritoriale corespunzătoare, dar și prin utilizarea în continuare a gazelor naturale, în special pentru ceea ce înseamnă echilibrarea și acoperirea momentelor când, să zicem, celelalte resurse nu sunt fie suficiente datorită unor abateri puternice din punct de vedere a temperaturii, dacă vorbim de partea de iarnă, fie din alte considerente, gen crize, cum avem în momentul de față. Nu în ultimul rând, aș vrea să spun foarte, foarte clar că degeaba ne stabilim noi niște ținte așa cu pixul și cu creionul pe hârtie. Noi trebuie să înțelegem astăzi că energia care este conținută într-un baril de petrol este undeva la 200, poate chiar $250 dacă vrem să obținem din resurse alternative, ținând seama inclusiv de ceea ce înseamnă capex-ul care îl avem pe această resursă și lipsa capex-ului pentru diverse capacități de producție a petrolului care este în momentul de față. În consecință, lucrurile sunt foarte simple. Nu va exista un semnal clar pe piață până la momentul în care prețul barilului nu va sări de acest nivel. E adevărat că ne apropiem foarte mult de acest nivel, având în vedere evoluțiile din ultimele săptămâni ale prețului barilului, dar trebuie să ținem seama că în momentul în care prețul barilului crește și vedem că crește foarte, foarte puternic, avem niște probleme foarte mari, pentru că se produc niște dezechilibre economice. Bursele încep să o iei razna. Practic, cu cât vom întârzia mai mult momentul, cu atât vom avea mai puțin timp să ne pregătim pentru ceea ce urmează. De aceea cred că e nevoie de foarte multe programe de politică economică, de politică energetică care să stimuleze dezvoltarea resurselor alternative pentru a atinge acel 30% din energia utilă din 2050 de care le spuneam. Iar aceste programe, din păcate, nu prea le vedem în momentul de față. Dacă vă uitați la propunerea anunțată aseară de prim-ministrul României pentru compensarea sau plafonarea facturilor, vedem că din nou se taie ceea ce înseamnă taxa verde, taxa de energie verde, adică cumva se afectează exact această zonă. Dacă ne uităm la planurile de măsuri care există în momentul de față, vedem că unii dintre cei mai afectați de planurile acestea de măsuri sunt tocmai producătorii de energie verde. Și atunci cred că este foarte important să nu facem greșeli de politică energetică și mai ales să facem politici energetice care să determine ca în 2050 să avem acele capacități de producere a energiei electrice de 3 ori mai mari decât le avem în momentul de față, tocmai pentru a putea să ne îndreptăm către ceea ce înseamnă net zero CO2, dar net zero CO2 din punct de vedere al contribuției de injectare de dioxid de carbon în diverse capacități, fie că vorbim de capacități geologice, fie că vorbim de capacități, mă rog, marine sau acvifere, fie că vorbim de capacități agricole sau capacități, mă rog, legate de absorbția plantelor a acestui dioxid de carbon. Vă mulțumesc tare mult, domnule Chisăliță, le mulțumesc și celorlalți colegi participanți, domnul Alin Tănase, domnul Cosmin Păcuraru, la fel domnului Cosmin Ghiță, care a fost în prima parte alături de noi împreună cu doamna Carolina Novac. Aceasta a fost dezbaterea noastră de astăzi. Am tras, cel puțin eu, câteva informații extrem de relevante. Vă așteptăm alături de noi la următoarele dezbateri. O zi bună tuturor! Mulțumim! Mulțumim!